Elena, salut! Bună, Ghenadie! Și salutăm pe toți cei care ne privesc și ne așteaptă sesiuni de investigație. Astăzi vrem să facem o investigație pe o temă interesantă. Nu vreau să divulg secretul Elenei. Îl va afla după ce va intra în stare de hipnoză. Așa că într-un ceas bun să fie... Pornim la drum. Da, investigația cu interes mare. Bine, Elena, închide ochii. Oferă corpul tău o poziție cât mai comodă și relaxează-te. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informație legată de meduza gorgona. 1, 2, 3. O entitate cu corp uman de femeie are limbă de șarpe, de-aia tăiată în două când o scoate. Bifurcată, da? Da, plus că tentaculele din capul ei sunt de fapt de pe spatele ei. Nu neapărat din cap, cât și de pe spate. Ai spune că un mănânc de șerpi mici, subțiri, știi? Dar aceia sunt armele ei. Ea ca entitate apare cu o figură umană de femeie, dar în metafizic e tare hidoasă. Are și un ADN de ăsta mutafor, copiază identități. O face singură? Da, dar în general intră posedă, îmi vine constant cuvântul caută gazdă, să posede un corp ca să se poată multiplica, hrăni, exista, pentru că neputând poseda un corp nu are, cum să spun, o ancoră percep, nu se hrănește, nu are din ce. Hrana ei este în special mintea umană, mentalul, dar și sexualul, energia sexuală. Se conectează la chakra 1 și 2 și intră în mod special în corpurile umane prin creștetul capului. Văd ca fiind chemată în acest plan material, dar o ajută să se multiplice corpul uman prin activități sexuale, să-și multiplice ADN-ul, să se multiplice. Altfel, ea singură, așa, stând în metafizic, nu poate. Are nevoie de asta. Și în mod special doar părți feminine. Acele femei care și-au dorit, îmi vine cuvântul vanitate, nu că și-au dorit vanitate, mi-a apărut în mod special cuvântul care au această caracteristică, vanitatea, sunt vanitoase, dar și ele sunt mai mult
recipiente goale, ai zice. Nu au părți subliminale în corpurile astea. Nu interesează atât de mult o parte subliminală cât o energie sexuală a unui corp. Și extrage energia nu din corpul care îl posedă, din masculii pe care îi înțeapă. Văd că o trăvește cu ceva, când mușcă e ca ceva care te înțeapă. Introduci Și, careva substanțe? Da, un venin. Venin. Și în momentul când masculul respectiv este mușcat, înțepat, îmi vine expresia mi-aparține. Îi devine, văd, slugă. Slugă, adică îl văd jos pe el, practic o venerează și îi stă în genunchi. Elena, folosește un sinonim pentru cuvântul vanitate. Pentru vanitate. Vanitate. Da. Orgoliu exacerbat și Da, bine. mai este încă un cuvânt. Egoism. Egoism. E suficient. Așa. Acest tip de entități a fost o clasă specială sau e doar o singură entitate cu așa caracteristici? Te referi la specie? Da. Face parte tot din rasa asta, din specia șerpilor. Dar este și un ADN mutaform. Adică avem aici un mix, adică un ADN hibrid cu mutaform, amfibian și șarpe. ADN de șarpe în preponderență mai mare, dar ele arată în metafizic ca rotund și din rotundul ăla, dar rotundul ăsta se percepe ADN-ul acela mutaform ca o gelatină care se pliază în momentul când intră în corp, se închipe gelatina, se răspândește printr-o corpul, dar în mod special stă în zona capului, a gâtului, a gurii. De aici în sus te posedă ca și corp, cu toate că se prelinge, uai de scârboase. Deci în momentul când intră în corp, zici că este... Elena, la 3 nu că nu sunt emoțional. 1, 2, 3. Ca o mâzgă, ca o salivă, ca o... Se prelinge așa prin tine în jos și ți intră ca tentacole prin corp. Ce urâtă este! Și după aia șerpii aia care ies prin urechi, prin păr, prin cap, prin coloană, așa, prin gură, prin... Să știi că a posedat în istorie mai multe corpuri. Mai sunt, văd, mai sunt. Îi plac corpurile mai reci, nu calde, nu fierbinți. De-aia nu se duce neapărat pe o parte subliminală. Îi plac corpurile reci, persoanele reci, dure. Persoanele hibridate? Toate, da. Toate. Adică nu cu o parte subliminală. Mai mult poate să aibă acolo o conștiință care să anime, dar trebuie să fie persoana ca și caracteristică rece și dură, nu empatică. Tot ce ține de o parte subliminală este empatie, emoție. Nu se bagă acolo că nu-i place căldura, îi place rece. Care sunt condițiile sau
frecvențele, emoțiile care o atrag. Dominație, posesivitate, ego, egoismul, de fapt. La ego văd egoismul dus la extrem. Persoanele care sunt cu ego Nu la neapărat că extremă. nu este generalizat. Mhm. Nu înseamnă că toate persoanele care au ego la extrem sunt posedate de ea, dar îmi vine același cuvânt, vanitatea este exacerbată. Mhm. Mhm. Dar poate otrăvi pe oricine în jurul ei. Pentru că este maleficent, malefică. Creează o stare în jurul ei ca o formă de ambient în care cine intră în conexiune cu persoana care arată cu corpul uman și este posedată de acest, era să zic, amfibie, șarpe, ce o fi, că e mai mult, dacă e și mutaform, ce e acolo, foarte mult amfibian și cu ADN de șarpe ca și amestec. Creează ambientul îți creează o plăcere în contact cu câmpul persoanei, corpului. Îți creează o stare de... Nu mă refer plăcere sexuală. Crezi că este o persoană blândă și bună, de-aia am spus că e malefică. Pentru că te învăluie într-un ambient. Îți creează un ambient mental, nu emoțional. Nu se conectează nicăieri la un emoțional, ci la mental. Și ambientul ăsta îl inspiri. Iar tu vei vedea persoana respectivă ca pe ceva deosebit, să spun. Depinde. Depinde de cine, cum să spun, această entitate s-a multiplicat în multe corpuri care i-au adus acum câteva milenii, vine să spun, venerație și în prezent mai sunt persoane care o venerează, dar în prezent sunt acelea persoane posedate, nu neapărat, interferate, dar care au fost atinse de ea ca și energetică de acum în mult timp. Orice persoană care intră în contact cu o altă persoană care este în interferență cu această meduză, poate fi un pic, din cauza energiei ambientului, un pic amprentată în credința aceea că s-a creat un ambient ca o stare de drog, știi ce zic? Poate fi un pic afectată de energia respectivă, ca să mă exprim așa. Pe parcurs poate fi interferată de această entitate? Depinde de cazuistică. Mhm. Din ce cauză apare ea în mitul grec? Hai să merg acolo atunci. La 3, deci la mitul grec,
despre Medusa Gorgona. 1, 2, 3. Eu văd că este adusă cumva la suprafață în acest plan fizic. Ca și cum vrea să-și facă simțită prezența în dar tot îmi vine că e adusă la suprafață de niște dimensiuni mai joase de Poseidon. Tot îmi vine de acest cuvânt că este... Da, vezi, are legătură cuvântul Meduza cu cum am văzut eu pe ea așa ca o gelatină. Acum are sens de ce este amfibiană și mutaform totodată și se pliază pe corpuri și caută gazdă și când te-a înțepat, nu când înțepa, dacă te-a atins, energia ei ești ca și cum amprenta și îți creează starea de drog. Care este legătura ei cu Poseidon? Îmi vine cuvântul ca o fică în sensul de corpul fizic, nu ea cum arată în planul metafizic, în corpul care este creat de fizicitatea respectivă. Văd un fel de dominație a planului material în sensul de contra umanilor, acelor, nu umanilor în mod special, acelor personaje care știm noi din mitologie, zei, dar în contra este oglinda cealaltă negativă care vrea să trăiască și să posede corpuri pentru a trăi. Îi se pare că are dreptul acesta, deci egoismul e dus la extrem. Pentru că este genul de fică care consideră că totul îi se cuvine și se plânge la tatălui că eu vreau ca ăla să moară, vreau aia, eu știi, genul ăsta se percepe. Îmi vine cuvântul, este fațeta întunecată a acestei lumi și mă refer aici, a lumii 3D, în care, cum spunem noi, răul exista la suprafață pe pământ, chiar dacă ne aflăm în timpurile, că a scris și Herodot despre asta, în timpurile acelor personaje zei, cum îi știu eu, cum sunt în scrieri, care este o invidie pe aceștia care au corpul ăstea de zeițe, este o invidie pentru că ea era urâtă.
adică este creația lui Poseidon și i-a promis un corp de femeie superb care va stăpâni lumea. Și a ieșit el a ajutat-o să iasă la suprafață din adâncuri. Este creația lui în sensul că el a creat această entitate spongioasă, amfibie, în care a creat cu hibridare a șerpilor da, pentru că din vanitatea aceea de a stăpâni lumea, suntem în timpul zeilor, să zic așa, în care Poseidon s-a răzbunat pe zeii antici, pe corpurile, să spunem, lor, noi știm de pământeni, că a venit să stăpânească un teritoriu care el considera că este al lui. Este un fel de conflict, este tot timpul un conflict între zei? El se autoproclamă zeu. Ceilalți au fost proclamați zei de către umani. Nu s-au autointitulat pentru că aveau dimensiuni mai mari. De asta au fost proclamați zei și având și alte abilități față de omul de rând, omul de pământean, adică acele puteri, cum spunem noi, supranaturale. Pentru că aveau un alt fel de acces la alte dimensiuni superioare. No, oamenilor de atunci. Poseidon, ce ADN avea? Vine din ce știm noi de Nefilim. Nefilim. Hibridat cu... Să știi că vine de pe Orion. Și aici pe Terra, ca să stăpânească lumea, s-a hibridat cu rasa Draco, dar era deja... Hibridarea o face aici pe Terra, să spunem. Ajutat să stăpânească cu această rasă Draco. Este un ADN reușit între rasa Draco și acest ADN, îmi vine cuvântul de același Nefilim, care este... Stai o secundă. Văd aceste entități umanoide care aveau 2,70 m, care atunci când erau deja într-o stare de transformare, musculatura, dezvoltarea, știi,
ei sau văd un fel de acolo pe Orion ADN-ul respectiv de Draco se creează într-un laborator și se face acest hibridare în care corpurile respective devin înalte și musculoase, dar cu o forță fizică de 3-4 ori, chiar și de 10 ori mai mare decât orice altcineva și o rezistență mult prea mare. Ei vin în teritoriul terestru printr-un portal, dar să știi că nefilimii se simte, nu este doar 100% ADN-ul ăsta nefilim cu Draco, se percepe și un procentaj mai mic de amfibiu. Deci percep același cuvânt, este un hibrid, entitate hibrid. Nu este un ADN 100% unul singur. Sunt mai multe mixuri de ADN. De-aia se numesc hibrid. Și m-am referit fix la Poseidon. Această hibridare îi permitea să se simte ca zeul mărilor? În scrierile respective spectrul acela care îl folosește este un diamant, îmi vine să spun, prin care folosește o forță electromagnetică și ai spune că se transformă în ca un fulger, vedem noi. Nu că posedă mările, ci poate să oprească timpul, ce știi noi, mișcarea, dinamica, cu acel sceptru care îl ține în mână. Și de aceea în scrieri el este văzut ca un zeu din cauza supremației, dar și ceea ce făcea în planul material. Să știi că fascicolul din cristalul respectiv este ca o particulă mai mare m-am spune lui, iau niște din acceleratorul atomic, iau de acolo niște particule și le înglobez într-un cristal și atunci prin lumina care se reflectă din spate prin el poate crea o undă sau să spune, ceva ca laserul. Un fascicul de lumină. Are două valențe. Fascicolul de lumină ca undă laser și care poți opri materia, nu timpul, dinamica, cât și a tăia. Dar ajutându-te de raza de soare care să treacă prin și să activeze. Plus că acest cristal, cu ce am spus că e în el, are conductibilitate și în funcție de informația care o dai, se întâmplă ce îl informezi ca
o programare. El de-aia este văzut și scris în cărțile respective ca stăpânul mărilor, datorită faptului că reușea să facă stop time, cum zicem noi, dinamica să nu mai se miște. Pune pauză pe dinamică, da. Da, dar datorită a dispozitivului care îl deține, nu mentalului lui. Bine, să ne întoarcem la Meduza. Enciclopedia Istorie se spune despre Meduza care era o tânără frumoasă. Această tânără frumoasă despre care este vorbit în istorie este Meduza? Fica lui Poseidon, da. Este cea care a fost interferată de către Meduză sau este însăși Meduza Gorgona? Lăsând la o parte corpul fizic. Uh-huh. Nu este o parte subliminală cu corp fizic și interferență. Nu. Uh-huh. Este Meduza sau Gorgona, același lucru, o altă denumire din istorie, dar este Meduza într-un corp fizic. Uh-huh. Pentru că este tot creația lui Poseidon, este fiica fizică a lui Poseidon, dintr-o interferență a lui cu ADN-ul lui, a unei femei de aici, de pe Terra. Este un produs, dar nu printr-un însămânțare naturală, sexuală. Este într-o însămânțare a acelui corp în uterul femeii în energetic, iar femeia respectivă va naște această fată care îl va prelua Meduza ca și corp al ei. Este fiica lui. Este pregătit pentru ea, da? Da. Cele două surori, Este tot ea. Steno și Eureale, este tot ea? Sunt tot ca ea. Deoarece văd ca o promisiune a lui Poseidon când ea era mai mică, ca să nu se plictisească. I-au mai făcut încă două, să nu fie singură, cu alte două femei diferite, nu cu aceeași femeie se face corpul. Deoarece am senzația că de fapt se percepe că doar una singură le domină pe celelalte două, ca și cum multiplică, este ea multiplicată în două, încă două. Din ce cauză se spune că doar ea a fost singura muritoare din familie? Eu văd de fapt că nu a murit. Pentru că eu văd că de fapt acelui corp i s-a tăiat capul. Doar fizicul, capul fizic, da? Da. Dar ea practic nu a murit. Nici în metafizic, nici celelalte două, care sunt tot o diviziune a ei. Tentacule pe care le avea era doar în metafizic, nu? Ea așa arată. Ea așa arată, am descris-o
Mhm. Când posedă corpul fizic, nu-i vezi metafizicul. Mhm. Mhm. Ea trăiește în interiorul, mai mult în preponderență în zona capului, în mental. Dar ți-am zis că în metafizic, tentaculele acelea, ele se mișcă, ele există, creează un ambient, creează un drog, prinde pe careva, îl amprentează, îl îmmușcă, îl știi ce face. Cum ajunge Meduza în interiorul templului dedicat Atenei? E dorința de a omorî pe Atena. Deci, fii atent, o văd pe această ființă în corp uman care are o invidie, că, fii atent, fiind fiica lui Poseidon, percep în interior când zice cine se crede asta? Se crede ea mai puternică și mai mare ca mine? Pentru că eu sunt unica lui, fiica lui Poseidon și văd cum așa se percepe, cum o vede pe Atena undeva mai sus, adică mai măreață, și ea de la nivelul ăsta de jos se simte mai mică și din vanitatea respectivă va face orice ca să iasă ea la suprafață, dar percep că este un tertip în sensul de folosirea nurilor sexuali care îl atrage pe cel care o violează, să zicem, cu ghilimele, dar ea a vrut asta. A făcut totul ca să Este o un viol? Nu, Este un viol sau... nu. Din ce se vede aici, nu. Și Așa nici, este spus. Nu. și niciun atac nu a fost, da? E pur și simplu o Este, înscenare. este o înscenare foarte bine malefică, pusă la punct de ea pentru a o înjosi și de a o face pe Atena să cadă, să o înjosească, să o murdărească, să o umilească. Participă și Poseidon la această scenă? Nu. Este peste Poseidon, îl face ce vrea ea. Mhm. El nu îi refuză nimic. Nu are nimic de spus, o las să facă ce vrea ea pentru că este creația lui, ca și cum e fiica lui și e răzgâita lui. Din ce cauză în mit figurează că Poseidon o atacă și o violează? Nu este. Aici n-are cu cine Se asocieze? dar nu este Poseidon care o atacă. Per se, altcineva. Eu nu văd că Poseidon o atacă. Încă e fiica lui. Nu. Ce face Atena? Ce măsuri ia pentru a o face să fie... Ca să poată să-i taie capul, că numai așa poate fi omorâtă o entitate. Că știe că se multiplică și că va trăi și că chiar dacă așa, văd că îi se trimite un fel de potravă în mâncare ca să doarmă.
Ca să poți să-i se taie capul. Atena îi transmite o travă, da? Prin cineva, printr-un apropiat din stafful ei. Prin cineva. O slugă, să spun. Ca să poată să o adoarmă. Într-o stare de inconștientă, ca să zic, de inconștiență. Ca să poată să fie prinsă, adică să stea nemișcată, să nu, că în stare activă n-aveai cum să te apropii de ea și să poată să-i se taie capul. Este ordinul de a-i se tăia capul, că știa exact că numai așa poate fi doborâtă. Acest ordin ajunge la Perseus? Da. Este adevărat că... Dar îmi vine constant același lucru, că nu Poseidon a violat-o. Și că totul este o înscenare. N-are cum. Este cel care a fabricat-o din ADN-ul lui. Dar stai că este posibil. Scuză-mă, hai să investighez mai adânc. Te ajut? Da. Număr de la 1 la 3, la 3 vezi clar toată scena și toate ce se petrec în acel moment. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Se folosește iarăși sceptrul ăla. Wow! Știi de ce zic wow și o să spun imediat. Ea este obsedat de el, de cel care a creat dorința sexuală de către cel care îi spunem noi tată, să zicem, care a creat-o, este la nivel de obsesie. Iar ea fură acel fascic, acel diamant, se folosește de el. Ți-am spus că el poate fi informat. Este stop time. Iar în momentul acela Poseidon nu știe că ea este ea și vede o altă femeie. Pentru că a creat un fel de distorsiune între, eu spun cum văd, o văd pe ea, o văd îl văd pe el, cum el printr-o această energie, el când se uită nu vede pe ea ca fiind cea care a creat-o, ci vede o femeie oarecare. Ea a creat acest lucru doar pentru contactul sexual. Este wow! O dorință obsesivă față de cel care a creat-o, de a-l poseda prin energia ei și de a crea
produși copii cu el în prezentul nostru, uite de unde se trage. Știi că se numește sindromul lui Oedip, este în psihologie. Fetele care adoră tații pătați îi venerează până la nivelul de dorință sexuală cu tatăl. Uite aici. Doar că atât de mult el este păcălit că nu vede, cum să zic, energia aia, văd-o, să știi că și diamantul ăla avea o lumină albastră când se activa fascicolul respectiv și a creat această energie albastră ca o ceva... O iluzie, rotund, este o energie albastră, el vede prin acea energie și practic zici că el aici și merge energia în față și nu vede. Iar corpul ei, el nu o vede pe ea, vede o altă femeie, dar, repet, energia este informată, ea stimulat energia sexuală, am spus de la început că ea se folosește de mental și de sexual, că așa e ea, ca și entitate, că el a creat-o din hibridările alea și uite ce a ieșit, ca să se multiplice. Iar cuvântul viol care este scris, nu l-a zis ea că a fost violat. Atena a crezut acest lucru. Ea a căzut în capcana ei și cu el. Au căzut în capcana ei. Este foarte perfidă și de asta am spus că creează un ambient în care pici. Da, iar în general se focusează pentru a prinde masculinul și a-l stoarce de energie. Se hrănește cu energia asta. E ca și cum te prinde, așa și o suge din tine. Așa. Este primul mascul care a fost, din care s-a hrănit? Poseidon? Da. Dar oricum mai urmează și alții. Să știi că s-a multiplicat. Chiar dacă ea s-a tăiat capul, ea în metafizic ea apucase să se multiplice în metafizic. În momentul acela a apucat să se divizeze. Ți-am spus că a poseda niște corpuri fizice este ușor. De asta am simțit că e ceva care nu e adevărat, că nu e adevărat și că nu e adevărat. Bine, în istorie și în scrieri s-a scris ce s-a scris, ce s-a găsit. Dar uite, de desubt, să zicem așa. Îmi permit să vorbesc cu Atena? Hai să o găsim, să ne conectăm cu ea. La 3. 1, 2, 3. Da. Atena, salut. Nu, că n-am făcut conexiune. Am zis că da, am găsit-o. Îmi permit să fac o discuție cu ea? Eu da. Atena? Te salut. Îți pot vorbi? Mă auzi?
Atena. Elena, deconectează-te. Deconectează-te. Ce se întâmplă? Zici că nu mai are activitate. Zici că e... E fără de energie? Bine, Elena, să mergem în acel moment. Până la acel moment când are loc această operațiune, în ghilimele, a meduzei. 1, 2, 3. Și unde mă duc? O vezi pe Atena? Să o caut pe Atena. Da. Da. Intenționez să-i deschid ochiul asupra acestei scene, ca să fie mai informată. Văd că doarme. Este într-un pat frumos. Întinsă. Știi că înainte... Această scenă s-a produs, că de asta m-am mirat și eu adineauri, de ce nu vorbea nimeni. De ce este în acest pat? Otrava din cap, din tentacule meduzei, va fi pus într-un pahar în care îi se dă Atene. A fost o tentativă de a intra și a-i poseda corpul și a-i crea o stare mentală de agresivitate, văd. Elena, la 3 găsim un moment... În acel pat o văd întinsă după ce ingerase, dar nu o să-i se întâmple nimic, pentru că i-a presimțit, a apucat să ia un pic, a picat, n-a băut tot, dar o să-și revină singură. Oricum văd că este... îi se dă niște suc natural, văd, din niște fructe, văd papaya, ananas, de către niște fete care îi dau, ăsta e ca și cum îi face o spălătură corpului, nu pățește nimic. Dar uite ce s-a întâmplat și înainte. Ce intrigi. Elena, la 3 găsești un moment când ea e, până în acest moment, când ea, Atena, este conștientă. 1, 2, 3. Da. Transmite informația. Despre cele ce se vor întâmpla. Da. A acceptat informația. Greuț, dar da. Bine, la 3 să mergem din nou la această scenă. 1, La 2. care? La scena cu Gorgona, meduza Gorgona. Oricum îi va tăia capul, chiar dacă... Pentru că trebuie. Este o intrusă malefică care va distruge omenirea. Ea știa, văd Atena. Aceste informații veneau în nopțile în care ea nu dormea, ieșea pe o terasă afară
și se uita către steaua Sirius, era să zic sarea, pentru că ea este o siriusiancă venită pe Terra. Iar în anumite nopți vedea steaua de pe care venise, iar la nivel telepatic veneau informații și imagini cu tot ce trebuia să se întâmple. În multe nu se băga să intervină, în altele da. Era necesar să îi se taie capul acestei entități hibrid care este născută din fundul oceanului, așa văd informația, adică straturile inferioare, care va otrăvi prin ceea ce este ea ca existență și cu toate că știe că chiar dacă îi taie capul, va avea efect asupra umanilor cu care vor intra în contact cu ea. Știe toate acestea de dinainte. Atena are toate informațiile ca premoniții, spunem noi. Are anumite nopți când nu dormea și ieșea pe această terasă, se uita către steaua Sirius, o simțea mult mai aproape și începea să simtă aici și veneau tot felul de imagini și informații care ea le absorbea în multe, am spus, știa de dinainte ce se va întâmpla, dar în multe nu intervenea pentru că cursul istoriei, adică cursul evenimentelor, nu istoriei, care este să se întâmple, din ce văd din dreptul ei, este dacă intervii, așa spunea, intervenea acum într-un nod un pic, oricum ce era să se întâmple, se întâmpla un pic mai târziu sub un alt aspect. Așa se percepe informația din dreptul ei. Pentru că ea doar și-a dorit să țină cât mai mult la distanță aceste entități care malefice, cum le simțea ea și le percepea, trăiau aici pe Terra și își căutau gazdă corpuri umane pentru a se infiltra în cercul, în anturajul lor, să spunem, nu ei ca civilizație, ca și ființe, să spun, în familia lor. Știa că lucrul acesta nu are cum să-l preîntâmpine. De multe ori avea senzația că visele care le avea sunt foarte reale și că trăiește viitorul în prezent. Atât de puternice erau premonițiile care le avea. Atena are, dispune de așa informație cum se poate opune acestei meduze, Gorgona. Nu o va face decât în dreptul și în familia ei, atât. Pentru că nu este normal să intervii în dreptul altei persoane care nu e conștientă de sine, de ceea ce în jurul ei o ființă umană care o vrei dori să o ferești de tot ce este negativ și rău, nu va ști să se descurce, să se apere, să se dezvolte, așteptând tot timpul ca cineva să-i facă, iar viața pe
această planetă mixtă nu înseamnă să te ferești de părțile întunecate ale ei, ci să ieși victorios din ea. Asta te face deosebit. Odată. Și a doua oară e ca și cum dacă intervii într-o conștiință, e o încălcare totală nu a liberului arbitrului, a experienței persoanei respective. Și o încalci odată, dar ea se va duce după aia și tot va face același lucru. E ca și cum se întoarce se întoarce să treacă prin ce nu a trecut. Tot ce este pe Terra este linear și trasat, deoarece experiența din această dimensiune este lineară, mi-arată din cauza dimensiunii în care se află planeta, face ca ambientul din interiorul planetei să fie linear, ca și cum trasat, să spunem așa. Nu trasat de către cineva, linear, adică nu se... În sensul că, să zicem că ești tu aici, îți preîntâmpină ceva ție, l-ai sărit, dar tu îl întâlnești mai încolo și poate cine te-a ajutat nu mai este. Oricum avem nevoie... Așa mi-arată. Da, avem nevoie de așa experiență de a lupta cu această entitate, da? Sensul nu este de a lupta cu, ci de a începe să îți dai seama ce este în. Cu cine te-ai lăsat acompaniat. Și aici se referă, îmi transmite, noi știm despre aceste specii care trebuie ținute departe. Cunoaștem tertipurile, modalitățile prin care se vor infiltra și văd că relatează că peste un timp, mi-arată veacuri, oricum vor fi foarte mulți afectați mi-arată mintea umană, de lichidul ăla, mi-arată veninul, otrava aceea, care va afecta mințile, va stimula ego-ul și va adânci orbirea, nu în sensul fizic, ci a conștiinței. Pentru că dimensiunea este a lor, dimensiunea 3 este a lor și 2, nu a noastră. Noi venim să trăim într-un anturaj și habitaclu cu ei. Este dimensiunea lor, este spațiul lor, îmi arată nu specii, ființele din alte dimensiuni. Mi-arată așa, cu corpul umanoide.
care vor veni și vor veni, mi-arată, să conviețuiască, să-și pună niște baze, trebuie să fie extrem de conștienți că într-o dimensiune joasă nu vei regăsi vibrații înalte. Și odată ce ai coborât, îți asumi că vei fi afectat și mi-arată că capul, în general, adică conștiința, ți se va altera. Percep că mi-arată așa. Vor trece veacuri și veacuri și veacuri până când până când vor veni alții și alții mi-arată cum vin ceea ce știm noi în prezent, suflete de cristaline care se vor infiltra în mulțime și vor trăi prin mulțime de a aduce, adică de a împrăștia, văd, în jurul lor, în conștiința colectivă arată, informații și noțiuni noi de a ieși din otrăvirea atât individuală cât și colectivă. Încă o dată specifică, toți cei care vin ca rase umanoid și vor pune baze pe această planetă nu că își asumă. Se știe cu clar că mediul de aici este otrăvit, adică otrăvit în sensul că vibrația și energia a entităților și a dimensiunii nu are cum să fie înaltă și nici conștiința nu poate să se ridice când stai în asemenea dimensiune. Dimensiunea corespunde acestor entități. Mi-arată niște imagini în care Terra cum va fi locuită și cum se va popula, iar ei știu ca și conștiință, pentru că dintr-o dimensiune mai înaltă se percepe, timpul nu este linear, nici spațiu, iar tot ce înseamnă prezent e prezent continuu. Deci, eu vorbesc cu ea dintr-un trecut, dar ea este tot un prezent pentru ea. Pentru noi e 2025, pentru mine e doar prezent, trecut, da. la ea este doar prezent. Bună lecție, mulțumesc. Da. Elena, Da. să mergem la Perseus, cel care înzestrat cu daruri de la zei, cu scutul Atenei și cu sabia a decapitat-o pe Meduza Gorgona. A 3. 1, 2, 3. De ce cauză aceste priviri a Meduzei transformau pe bărbați în pietre? Îi omorau. Corpul fizic. Corpul Iar fizic. în momentul ăla le extragea toată energia. Ți-am spus că îi sugea foarte tare. Corpul fizic. Extragea prin ochi? Prin priviri? Așa este scris, prin ceea ce este ea. Dar tu ce vizualizezi, ce percepi?
îi spune că privirea aia este, ochii respectiv sunt ca văd două vortexuri, ca portalurile. Două portaluri deschise Da, pentru extragerea energiei, da? da. Care o ajută să se multiplice. Se replichează constant, că altfel nu poate trăi la suprafață. Nu are cum. Este un ADN amfibian cu șarpe, dar ADN-ul amfibian trebuie să trăiască în alte medii mult mai joase, iar ea la suprafață nu poate trăi decât prin altcineva și are nevoie constant să se replice. Ea se replichează pe ea. Ea este constant aceeași. Cum a Dar reușit? pune și Da. în alte corpuri, se divizează. Da, te ascult. Cum a reușit Perseus să o decapiteze, folosind sabia și scutul Atenei? Știi că am zis mai devreme că i s-a trimis și ei o poțiune. Era De somniferie, da? cu scopul de adormire, dar vezi, adormirea nu este doar fizică a corpului, ci, cum spunem noi, anesteziere. Ca să nu poți să ai activitate, că chiar dacă este o anesteziere, de fapt. Așa a reușit. A anesteziat ce era în interiorul corpului. Care este mecanismul acestei anestezii? Îl percepi? De a nu mai avea pe o perioadă scurtă de timp mișcare. Cum am spune, tot o împietrire, că nu ai nicio activitate. Cine o face? Atena? Ce personal doar trimite. Trimite. Dar este folosită de obicei anestezia asta în atenuarea durerii, să știi. Unor dureri foarte mari a corpului fizic. Doar că atunci când se folosea pentru atenuarea durerilor corpului fizic, se folosea în câțiva mililitri, să spunem. Pentru a anestezia și ceea era în interiorul acelui corp, entitatea respectivă, s-a administrat o cantitate de 10 ori mai mare. Cum am spune noi, ca la un cal. Îi puia un anestezic. Se pune un anestezic. Îmi vine constant că s-a folosit și mătrăgună și atropină. E o combinație de substanțe, să știi. Ca să poți să menții amorțirea asta, anestezia aceasta, că e amorțire, anestezie și n-ai nici activitate, nici cu nimic. De? Și era pentru câteva ore, deci timpul alocat nu era foarte lung, era scurt. Iar respectivul trebuia să se miște foarte repede ca să nu se ducă efectul anesteziei care fusese ingerat cu o seară înainte. Scutul? Pentru ce a folosit de Perseus? Dacă ne întoarcem la mitul. Este o protecție energetică. Nu îl mușca cumva dacă
una din tentaculele ei, să spunem că nu a avut efect poțiunea. Exista și acest risc. Era doar o protecție fizică, da? Da. Și energetică. Și energetică totodată. Și să știi că așa a fost. Din punct de vedere metafizic, nu toate tentaculele amorțiseră, ci mai mișca câte una și a dat să muște și atunci l-a folosit scutul. Pentru ce i-a prins bine capul Gorgonei? Cui? Nu înțeleg întrebarea. Perseus a luat doar capul Gorgonei. Așa i s-a spus. Și cui l-a predat? Atene. Atene. Se spune în mit că după decapitarea Gorgonei au răsărit din gâtul ei gigantul Crisaor și calul înaripat Pegasus. Pentru că ți-am spus că era însărcinată. Însărcinată. Deci a făcut-o special, totul a fost o scenare. Acum mă amuz și eu când văd. Ce entități sunt aceste două? Care sunt fiii Gorgonei. Niște entități hibrid. Uh-huh. Îți dai seama ce caracteristici au. Cu asemenea mamă. Bine, Elena, Da. cine a scris mitul? Și care a fost scopul? Dar cuvântul mit este doar pentru noi. Pentru noi. În vremea de atunci este o realitate. Faptele respective din ce observ la case regale, ca să mă exprim așa, existau persoane care cu asta se ocupau, de a scrie despre evenimentele care se petreceau în atunci, în casa respectivă, de asta să zic. Elena, câte procente din mit este adevărat? Aș putea spune că toate, dar nu s-a știut despre păcăleala care a întins-o. Și atunci ce să se spună? Da, restul ce s-a scris sunt reale. Ce s-a redat. Dar mai erau și altele care nu le-au descoperit. Dar totuși simt la fel la Atena, că știa că aceste lucruri se vor întâmpla, pentru că ea avea acele vise premonitorii, dar de fapt erau ca o vedere în viitor, dar nu și le explica, pentru că o percep că tot timpul și le inhiba în sensul că ea este într-un corp aici din ăsta dimensional, mai spune noi de muritor, și punea la îndoială câteodată, avea propria ei îndoială că și dacă se înșală. Da, e personală. Bine, Elena, deconectează-te
Formăm o bilă energetică de frecvență înaltă pe care o informăm cu rezultatele sesiunii de investigație de astăzi. Și Da. la 3 o transmitem către cei care sunt capabili de a o putea percepe, de a o putea conștientiza. 1, 2, 3. Da. Așa. Acum la 3 te deconectezi de la meduza gorgona. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Rupem toate legăturile, conexiunile de la toți la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă. Și la 3 te întorci aici și acum, de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Cum te simți? Bine, mi-a plăcut. Știi, e interesantă informație. Da. Gorgona. Da, ciudat ființă. Da. Și periculoasă. Acum că conștientizăm, da. Să sperăm că informația ajunge în conștiințele care este necesar Bine, oricum, celor afectați. mulțumim tuturor care ne urmăresc sesiunile și ne vom stări să facem investigații pe teme interesante care va lucida într-un fel sau altul multe teme. Le spunem la revedere!